Ia bagă mărine! Hai acum cât ești pe celulă. Bagă-mă! Bagă, mă, bucură sau cum zici? Dacă faci unul de juca cu Florin... Pe internet să vezi ce bani luăm cu tine. Juca la București, dar acum nu mai joacă. La București? Dacă de ea. Da. Care cântece bani cu noi joacă? Nu. Aoleu, Mărine, mă topici, mă făcut și Hai bă, mai fă o dată! somn, na, Mărine. Mai fă o dată câteva pe internet, hai! Că-s frumos sau dragul? E de fară înapoi în doar. Că spunea fata, barbarița, dacă nu i-a plăcut gurița, de nu i-a plăcut Deci nu frate ție, acolo ai 4 bătă pe ieșirea spinării să vezi. Hai să vezi tu, Mărine. Nu e măsura, auzi? Hai, da, mu! Băi, ia bine să zic că chiar mă scuz din 2 de. Mă dăm bine. Că Nu vreau de... vorbești cu ai tăi, țigăne, și nu cu mine. Hai mei vorbește cu mine. Ce că să simte bine, uscă, bea bere. Da, știu, așa că sunt oamenii ăștia de N-auzi, mă, că... Dă-mă și mie una... Era oia la... Dă-i și lui un La țigar. pocea ce la poartă și blocară drumul, știi? Și l-am putut cum să trec, era cu mașina plină, cu... Blocarea aia cu... Și ține Un bărbat că-i bine, bine. Hai, că merge și la mine. Bă, nu, tu... Șucar de avem car noaptea. La 2. Lasă-mă, doamne. Dă-mă rapid și De cine îi face aici la... Vreau să fac o moară. Un fel de moară, de nucinat și de dâm și de... A, tu costică? Din anii de copilărie, aceea am făcut eu universitatea, mă. La 2 de noapte. Da. 2 ani am făcut aici. Cum 2 și 2? La America, în ea. Aia, așa mă, că s-a farmat școala. Așa, cred că m-a bătut, bătut breaca. E foame și Am fugit la mătușe și de Doamne, și una. și am dat mătușa bătaie cu cârja până i-a rupt fusta în gură. Ia mai bagă! Bagă! Băteam pe mână, nu știu ce Hai că